să crușez oamenii, îți dai seama. Păi și-o rupt aici, ia. Deci, o rupt sub, dacă el e înfundat, dacă el e înfundat, o rupt de sub asfalt. Uite. Doamne, era de înțeles treaba asta că se întâmplă. Eu știu. Dacă mai vine o ploaie, le tădi de sub. Doamne, ferește. Dar dacă o nu i-a dat de acolo, normal că ești piși. Dar trebuie făcut deodată, cum? Deodată trebuie. Aici e goală, știi, dar la ieșiri. La aici, la ieșiri. S-a făcut drumul social cu... S-a dus balastru unii, s-a dus la vară, s-a dus pe tură. E una cu acolo porțiune, e una cu drumul. Da, Nu mai este ca să duci marginea să rămâi de la vale. Dacă eu făcut, dacă uite aici el, dar l-a înfundat, fie atent, vine cu așa să vezi. Fie atent că el deja l-a înfundat cu balastru ăia. Exact cum am zis. Uite, vezi? Uite, tati, 3 sferturi e înfundat cu balastru. Uite, el deja l-a înfundat cu balastru. 3 sferturi e înfundat cu balastru. Deci el cu mâlul și-a venit de acolo, el s-a rămas, că l-a opinit și el deja, deci din nou el e înfundat. Dar înțelegi și aici cum? Trebuie așa mai mic. Și-l furgă. Dar aici când avea pinișă, era deja înfundat și n-avea gura strâmtă, când vine de pe deal cu mâl și cu chetroaie și vine, unii locul spațiu gol, e acolo. Deci el s-a înfundat acum. Deci ca și cum e făcut degeaba, știi? Că era așa la înfundat, că el s-a înfundat. Ce, bă, cum? Dacă mai, deci deja, deci următoarea ploaie nu mai încap pe acolo, ies pe deasupra. Cum oamenii pișă. Deci iese pe deasupra, dacă nu mai încăpea pe acolo, vine pe piș. El nu mai încăpea înfundat. S-a înfundat, uite. S-a înfundat că nu mai încăput aici, s-a umplut, o luat pe piș. Ce treaba asta? Da, pe el e înfundat, el deja e înfundat din nou. Și pe lângă asta că e înfundat din nou, s-a surpat. Până când mai vine o ploaie de asta, deja se duce și îl e tot din sub. El e balastul de sub. Dar asta trebuie, deci treaba asta trebuie făcut și betonat prima dată. Prima dată trebuie să fac treaba asta. Dar eu doar am zis că vin furtuni și aici e pericol mare. Nu are nicio, lasă, cu chiu cu vai fac tu lege șanțuleț. Păi zic, da, o lege șanțuleț așa la, știi, zic, când vine ploaie, tot de la vale. Exact cum, că se știe, doar nu știi cum. Și se întâmplă aici? Da, ce, dar nu suntem de alții. Păi da, cum? Eu așa am 70, hai că nu știu de la vreo 15 ani știu bine. Da, bineînțeles, și nenorociri se întâmplă. Și nenorociri, dar și era aici, și văd, și era. Da, cum? Păi, deci podul ăsta din nou, el din nou e înfundat. Că dacă nu aici, el tot, cum am arătat imagine, ai văzut că el e înfundat cu mâși cu pasul. Dar vin din nevoie, îți dai seama, țară, vedi, și vedi toată țara și panorama iasă. Uite și aici. Vezi? Vedem și o rupă. Deci, clar, cât o rup sub asfalt, uite. Ia uite. Când mai vine o tură de asta, el e până încolo. Nu-i frumos? Extraordinar. Ideea mine și ideea mea. Da, dar îi luam eu niște bolovani cât mare, așa. Dar cum, de pe aici, o găsit totul la vale.